învățământ este ministrul educației, ministrul Funeriu. Jos Funeriu! Jos Funeriu! Jos Funeriu! Funeriu fără tine sigur ne va fi mai bine. Funeriu fără tine sigur ne va fi mai bine. Dacă bacul ar fost corect, vă asigur că superiorii acestor colegi jandarmi, ministrul lor n-ar fi la bacalaureatul. Temperatura din instalațiile termice să nu depășească în sălile de clasă în lunile de iarnă 8 grade Celsius. Orice grad Celsius în plus față de valoarea reglementată va fi suportat de către cadrul didactic din salariu. 2. Pentru un proces didactic performant, efectivul de elevi la clasă va fi de minim 40 de elevi, neexistând un număr maxim. În acest sens se vor amenaja bănci supraetajate, iar acolo unde tavanul împiedică acesta, el va fi desființat. De construcția mobilierului școlar se va ocupa o firmă agreată de coaliția de guvernământ. 3. Profesorul de serviciu are sarcina de a trage apă la grupurile sanitare o singură dată pe zi, la încheierea cursurilor. 4. Abonamentele telefonice ale unităților școlare vor fi anulate. Comunicarea se va realiza prin porumbei voiajori sau prin ciori dresate. În acest sens, fiecare unitate se va îngriji prin mijloace proprii de amenajarea unor cuști și încheierea de parteneriate cu asociațiile columbofile. 5. Calculatoarelor, imprimantelor, faxurilor li se va găsi o destinație practică. Ele pot fi folosite numai de elevii de la clasele de tinichigi. Pentru că, așa cum a spus farul călăuzitor de la Cotroceni, avem nevoie de tinichigi. 6. Este permisă folosirea în unitățile școlare a mijloacelor de iluminat care funcționează numai cu combustibil lichid și sau solid. Se recomandă folosirea unor felinare și sau opaițe. De achiziționarea acestora se va ocupa o altă firmă agreată de Partidul de Guvernământ. 7. Manualele școlare vor fi utilizate ca și combustibil în sălile de clasă. Scuze. Dar nu se va încălca punctul 1. Cu alte cuvinte, nu va fi mai cald de 8 grade Celsius. Vor fi amenajate godine, care am spus dumneavoastră, portocalii, mă gândesc eu, de care vor beneficia doar clasele unde media generală de admitere va fi de 9,90. Pentru a nu-și la sărăcia vestimentară, profesorii își vor achiziționa la începutul fiecărui an uniforme din stofă de cânepă. Acestea vor fi confecționate de o altă firmă agreată de coaliția de guvernământ. În cazul adâncirii crizei economice, finanțarea per capita poate trece și la produse agroalimentare de bază, cu precădere cartofi și mălai din porumb. Și în fine, angajații din învățământ se vor muta în imobile din imediata vecinătate a unităților. Astfel, nu se vor mai cheltui sume pe transportul acestora și impactul asupra altor cetățeni va fi minim. Ne aflăm aici pentru că cerem, în primul rând, demisia ministrului Funeriu, care acum s-a trezit la dialog. Vreme de 2 ani de zile ne-a închis ușile, ne-a batjocorit și, dintr-o dată, de frică, cer dialog. Cu alte cuvinte, jos guvernul! Jos guvernul!